Poftim. Transferul lui Bârligea la FCSB a declanșat scandalul între Becali și Șucu. Campioana a plătit peste 2 milioane de euro pentru atacantul adus de la CFR. La anul îl vând cu 15 milioane, este convins Becali. Până am primit de mult așa. Am deschis la palat ușile din față. Pentru că acum o să fie o eră nouă cu tine. Așa l-a primit Becali pe Bârligea, a plătit peste 2 milioane de euro ca să-l ia de la CFR. Aveam optică pe CFR, că de ce n-am eu un jucător așa? Și n-am îndrăznit, că ziceam că să ceară vreo 5 milioane. Bă, dacă cerea și 3, dădeam pe loc. Bârligea a avut de ales între FCSB și Rapid. Eu am decis tot, dacă eu nu vreau să vin aici, nu veneam. Mi-am dat mesaj, băi, la anul pe vremea asta ai 3 milioane salariu. Bă, la anul va fi plătită clauza, 15 milioane o să fie puțin pentru el. Tu crezi că poți să pleci după un an de zile de la FCSB? Sigur, și peste 6 luni. Bârligea a semnat cu FCSB pe 5 ani, timp în care n-are voie să joace împotriva fostei sale echipe CFR. Becali s-a supărat pe Șucu pentru că a vrut să îl sufle pe Bârligea. El vrea să-i se dea lui jucătorul pe 1.800.000 în rate pe un an. Se ruga de Varga, păi dă-mi mie pe 1.800.000, că îi dă mobilă. Păi tu te-ai cu Becali. Florinel Coman a primit cea mai proastă veste. Fotbalistul a fost condamnat la 11 luni de închisoare cu suspendare. Sentința este definitivă. Coman și-a recunoscut fapta. El a cumpărat un permis de conducere din Ucraina pentru care a plătit 1.500 de euro. Prins cu viteză pe autostradă spre mare în 2021, Coman a aflat că permisul nu este valabil în România. La 3 ani distanță, Coman a fost condamnat la aproape un an de închisoare cu suspendare. Fotbalistul naționalei trebuie să facă și 30 de zile de muncă în folosul comunității. Bârligea nu a fost singurul transfer al zilei la FCSB. Campioana l-a adus și pe fostul dinamovist Mihai Popescu. Adus de la Farul, Mihai Popescu a costat de 10 ori mai puțin decât Bârligea și n-a luat loc lângă Becali la prezentare. Și să vedem pe cine scot. Că a venit și Mihai Popescu și asta trebuie să scot 2 de pe listă. Vă gândiți să-l scoateți chiar pe Chiricheș? Asta pe Mihai Popescu? Nu-i fac asta lui Chiricheș. Vrea să continue, asta e ce să facem. Bârligea e 3 clase peste Luis Munteanu, spune Becali. Bârligea a fost la Euro, dar Lucescu nu l-a luat la națională. El, Lucescu, săracul, are și el o vârstă, nu și-a dat seama. Bârligea e un jucător extraordinar pentru campionatul românesc. La FCSB nu există nicio garanție. Oricât de bun și de talentat ai fi în altă parte, nu există garanția că la FCSB vei fi bine. Rațiu a lansat moda verii în România cu părul vopsit în albastru și este gata pentru o nouă provocare dacă naționala se califică la mondial. Rațiu le-a promis părinților că îi duce la mondialul din America după ce împreună au trăit o vară de vis la europeanul din Germania. A fost cea mai frumoasă perioadă din cariera ta de fotbalist de până acum? Da, bineînțeles. De multe ori vorbeam cu vreun coleg că nu vreau să se termine și eu fost foarte trist când am plecat de acolo. Rațiu, Stanciu și Ianis Hagi s-au trezit cu un nou selecționer după Euro. Lucescu s-a întors la națională ca să ducă România la mondial. Avem o mare șansă să intrăm în play-off pentru campionatul mondial și cred că trebuie să începem cu dreptul, să fim la fel de uniți ca până acum. Niciun fotbalist din actuala națională nu era născut în 86, când Lucescu a mai fost selecționer. Dacă ar fi să-l caracterizez cumva exact de fraza aia muzicală, cum îi spuneți, Forever Young. Dorit de Rapid, Andrei Ivan este în culmea fericirii. Soția lui, fosta gimnastă Anda Butuc, îi va dărui al 2-lea copil. Un meci greu în duelul generațiilor. Fostul capitan al naționalei a apărut în emisiune cu fiica sa. Raț a acceptat provocarea lui Bartoș și a jucat în duelul generațiilor cu fiica sa de 13 ani. Băi, ce mustăciosul! E Curtis Connor. Who is Curtis Connor? E stand-up comedian și e YouTuber. În serios? Da. Bine, el nu știe decât pe bubonete la stand-up. N-a jucat pe partea mea. Imediat s-au schimbat rolurile. Recunoaște-i pe cei 3 încercuiți. Ai! Sunt colegii lui tata. Primul e foarte celebru. Numărul 10 e Messi. Foarte bine, Nicol.
Surpriza lui Pancu de la tineret vine din Franța. Puștiul este născut la Marsilia, ia lecții de română și este îndrăgostit de Messi. Toni Strata va împlini 20 de ani la o zi după meciul național de tineret cu Muntenegru. Mama lui e româncă, iar tatăl francez. Sunt foarte fericit că sunt la echipa națională a României. Mă simt ca în familie. Fundaș la Ajaccio, Toni Strata e născut la Marsilia. Quelle est votre qualité? Tehnic, combatif, passe. Mon joueur préféré, c'est Messi, parce qu'il est intelligent, il a une bonne qualité de passe, une bonne vision de jeu. Et de la Roumanie? Stanciu. A fost nebunie ieri noaptea la Istanbul, după ce Galatasaray a făcut transferul verii în Turcia. Golgheterul lui Napoli, Osimhen, a fost împrumutat la Galatasaray. Nigerianul a ajuns cu un avion privat la Istanbul și nu se aștepta la o asemenea primire la 3 noaptea. Galatasaray va plăti salariul lui Osimhen, 11 milioane de euro pe an. În Turcia, nigerianului va avea adversari pe Drăguș, Pușcaș și Mourinho. Fanii lui Galatasaray au ieșit în stradă pentru Osimhen. The atmosphere is amazing. One of the best fans in the world. It's great to be here. I'm really excited. Atât deocamdată din sport. Revin acum la Mihai și Lavinia. Mulțumim, Ramona. Da,